Bună ziua și bine v-am găsit la un nou clip pe canalul Moraevo. În acest video voi analiza 30 de instrumente financiare în care puteți investi și tranzacționa, după cum urmează. Acțiuni din 14 țări: Apple, SAP, Sanofi, Enel, Nestle, BMW, Daimler, Deutsche Lufthansa, Kandi Technologies, Fisher & Paykel Healthcare, Inditex, Samsung Electronics, Equinor, Unilever, Aurora Cannabis, Anheuser-Busch InBev, Saudi Arabian Oil Company, The Hartford Financial Service Group, Lemonade, OMV Petrom, Index bursier BET-Index, mărfuri, West Texas Intermediate și cafea, trezorerie, bonduri de trezorerie cu scadența la 10 ani în Statele Unite, metale prețioase, aurul, criptomonede, Ripple și Dogecoin, perec valutare, liră sterlină, dolar american, dolar australian, dolar neozelandez și dolar canadian, yen japonez. Așa că urmărește acest videoclip până la capăt dacă vrei să ai un edge în piață, urmărind cum sunt recunoscute pattern-urile conform teoriei rafinate a valorilor lui Elliott. Apple. Profilul companiei și date fundamentale. Compania Apple este o companie americană multinațională din sectorul tehnologiei din Statele Unite, cu sediu în Silicon Valley în Cupertino, implicată în domeniul hardware, software, cloud, semiconductori, tehnologie digitală, medicină, inteligență artificială și vânzarea de produse electronice pentru publicul larg, însă este cunoscut predominant pentru produsele precum telefoanele Smart Apple și alte produse de lux. Compania este listată în cadrul bursei de la Nasdaq, făcând parte din index și bursier Nasdaq 100, Dow Jones Industrial Average, S&P 100, respectiv S&P 500, având simbol bursier AAPL, ISIN US 0378331005. Analiză grafică și recunoașterea pattern-urilor. Prețul acțiunii a coborât sub nivelul de $130,77 pentru a finaliza un pattern de tip running flat sau extended running flat în funcție de unde va închide valul becul roșu. Prețul trebuie să urce iar la maxime pentru a finaliza și valul cecul roșu și implicit valul becul gri, care poate fi un running flat. Pe urmă, prețul trebuie să coboare iarăși sub punctul de origine al valului A cu gri, adică sub 137,98. Strategia de tranzacționare. Având în vedere că valul B colorat cu roșu poate fi un pattern de tip expanded flat, iar valul B cu gri va intra la rândul ei sub 137,98, în cazul unui running flat, atunci aș aștepta un buy limit la 130, numai după ce prețul va fi fost construit valul C cu roșu și va depăși 145,09, nu mai repede, având stop loss la minimul 103,1 și take profit la nivelul de 164,69, iar când prețul va fi fost atins nivelul maxim al valului B cu gri de la acea dată, tranzacția intrând în profit, stop loss-ul va fi fost adus la break-even. Însă plasarea ordinului buy limit se va face undeva după jumătatea lunii martie, cel mai probabil, iar asigurarea la break-even și eventual încasarea profitului se va face în aproximativ 2-3 luni de la deschiderea tranzacției. Nivelul critic. Dacă acțiunea Apple va coborî în cadrul valului C cu gri și implicit a valului B cu verde la 130, iar valul C cu verde se va raporta la valul A cu verde, la fel cum s-a raportat valul C cu mov la valul A cu mov, din structura de grad superior din care face parte și valul ABC cu verde, atunci targetul valului C cu verde, respectiv valului C cu mov de grad superior, se va duce până la nivelul de $494,02 pe acțiune. SAP. Profilul companiei și date fundamentale. SAP este o companie germană multinațională cu sediu în Waldorf, având domeniul de activitate crearea de software pentru companii și organizații, în contabilitate, managementul relațiilor cu clienții, lanțuri de furnizare și aprovizionare, bănci, asigurări, infrastructură IT și servicii software. Cu toții suntem familiarizați sau am auzit de cel puțin o dată de softul SAP. Compania este listată în cadrul Frankfurt Stock Exchange sub simbolul bursier SAP, fiind listată și pe New York Stock Exchange, componentă a indicelui DAX, ISIN, D00071644600. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor.
Prețul acțiunii companiei SAP este foarte posibil să fie finalizat un val cu gradul cel mai mare de pe grafic, valul B colorat în roșu, al unui pattern de tip Running Flat sau Expanded Flat, depinzând unde se va închide prețul valului C cu roșu. Mă aștept ca prețul să ajungă până la valoarea de 62 de euro. Momentan prețul se află undeva la nivelul de 104. Strategia de tranzacționare. Aș aștepta ca prețul să străpungă minimul de la 89,76. L-aș intra cu un sell stop. Stop loss-ul l-aș seta la invalidarea acestei coborâri de pe maximele istorice, 132,6, iar target la nivelul de 49,5 euro, fiindcă sentimentul în unele situații poate fi extrem și targeturile pot fi depășite ușor. Odată ce prețul ar fi fost împins la nivelul de 89,76, cât are nevoie minimum acest val C cu roșu, tranzacția aș fi adus-o la break-even. Însă menționez că această structură se poate dezvolta în foarte mult timp, 1-2 ani, dat fiind faptul că trebuie să dezvolte un cadru de timp cât de cât comparabil cu cel al căderii valului A cu roșu, care a durat 2 ani. Nivelul critic. Dacă volatilitatea pieții va fi extremă și se va dezvolta un expanded flat, prețul ar trebui să coboare sub nivelul de 9,94. Sanofi. Profilul companiei și date fundamentale. Sanofi este o companie franceză multinațională cu sediul în Paris și activează în domeniul farmaceutic, producând medicamente farmaceutice, medicamente generice, medicamente fără prescripție medicală, vaccinuri, lentile de contact, dar și diagnosticare, etc., fiind cel mai mare producător de medicamente la nivel european. Acțiunea companiei este listată pe bursa paneuropeană de la Paris, Euronext, având simbolul bursier SAN, dar și pe bursa de la Nasdaq, având simbolul bursier SNY, parte componentă a indexului bursier francez CAC 40, ISIN FR 0000120578. Analiză grafică și recunoașterea patternului. Acțiunea Sanofi a terminat valul B dintr-o corecție de tip Running Flat cu albastru bleu marin. Prețul se află momentan în finalul treimii superioare a patternului complex WXY cu verde fluorescent, deși inițial mă gândise că valul ABC cu portocaliu este echivalentul valului ABC cu roșu burgund, dar este prea scurt ca timp, iar urcarea valului X cu verde fluorescent seamănă prea mult cu structurile atât a valului B cu burgund, cât și a valului ABCD cu negru, deci încă un indiciu că este doar o structură intermediară ce leagă două valuri în coborâre. Acest scenariu de cădere va fi confirmat dacă prețul va intra sub nivelul de 67-68. Strategia de tranzacționare. Eu aș intra cu un buy limit la 58.01, cu stop loss la 49.93 și având un take profit la maximul de la valoarea de 100,97. Așadar ar fi un risk reward de 5:1, adică riscăm 13,92% și câștigăm 74% în termen de mișcare a prețului. Căderea ar trebui să se realizeze nu mai repede de 27 martie 2023. Dacă va păstra proporția 1:1 cu flat-ul ABC cu portocaliu, această tranzacție fiind una pe termen mai lung, ce se pretează mai mult pentru investitorii care investesc fără leverage. O urcare a prețului peste 96,1, fără ca prețul să coboare întâi la 67,67, va anula întreg acest scenariu. După ce tranzacția de tip buy limit se va fi fost activat, la nivelul de 86,5, adică punctul de origine a valului A cu bleu, tranzacția va fi fost adusă la 0, ca risc, mutând stop loss-ul la nivelul intrării. Enel. Profilul companiei și date fundamentale. Enel este o companie italiană multinațională din domeniul utilităților, ce se ocupă cu producția și distribuirea energiei electrice, dar și cea a gazului natural, cu sediul în Roma, însă este cunoscută mai mult pentru distribuția energiei electrice. Acțiunea companiei este listată în cadrul Borsa Italiana, parte din indicele FTSE MIB, simbol bursier Enel, și ISIN IT 000312837. Analiza grafică și recunoașterea patternurilor. Enel se află în desfășurarea valului C al unui flat running ABC cu verde. Momentan ne aflăm în valul B cu turcoaz închis. N-are importanță dacă prețul mai urcă puțin, atât timp cât nu depășește nivelul de 9,047, scenariul rămâne valabil. Strategia de tranzacționare. Pentru aceste structuri vom căuta doar intrări sell, fiindcă ne aflăm la maxime istorice. Situația seamănă foarte mult cu cea de la compania SAP. Aici însă aș pune un sell limit de la valoarea de
8,609, având stop loss la nivelul de 9,047, la maximul istoric și take profit la 7,318, nivelul critic. Dacă prețul va construi un expanded flat și valul B cu turcoase va opri fix la nivelul de 8,609, iar valul C cu turcoase va construi având aceleași raporturi pe care le-a avut valul C cu MOV față de valul A cu MOV, atunci prețul se va prăbuși până la nivelul de 4,795 cel puțin, adică la 41% sub prețul curent. Nestle. Profilul companiei și date fundamentale. Nestle este o companie multinațională elvețiană. Acest conglomerat al procesării mâncărurilor și băuturilor, cu sediul în Vevey, cunoscută mai ales pentru produse ca Nescafé și Nestea, fiind listată în cadrul SIX Swiss Exchange, simbol bursier NSN, ISIN CH 00388633350. Analiza grafică și recunoașterea patternurilor. Acțiunea companiei Nestle se află în construcția unui val de tip running flat în prezența structurii ABC colorată cu verde, parte dintr-un val B cu albastru de grad superior, parte dintr-un val C colorat în negru. Probabil că mai are de scăzut puțin sub nivelul de 97,87. Strategia de tranzacționare. Aș pune un buy limit de la valoarea de 97,87, stop loss-ul fiind la nivelul de 93,44 și target la nivelul de 123,44, în ideea că există o posibilitate mică ca patternul să nu fie încheiat și structura să devină și mai complexă, și să nu fi fost deja încheiat valul B cu albastru și atunci mă voi concentra asupra targetului de 123,44, iar când prețul va fi fost atins nivelul de 102,81, tranzacția să fie adusă la break-even. Nivelul critic. Dacă valul C cu albastru, în raport cu valul A cu albastru, va păstra aceleași raporturi pe care le-au avut valurile A și C unul față de celălalt, atunci acțiunea Nestle poate ajunge la nivelul de 144,53. Bayerische Motorenwerke. Profilul companiei și date fundamentale. Denumită pe scurt BMW, iconicul brand german cu sediul în Munich, din sectorul automotiv, prezent prin autovehicule de marca BMW, BMW i, BMW M, Mini, Rolls-Royce, BMW Motorrad, dar și de motociclete. Acțiunea companiei BMW este listată pe bursa de la Frankfurt, Frankfurter Wertpapierbörse, având simbolul bursier BMW, parte din indicele german DAX, ISIN DE 0005190003. Analiza grafică și recunoașterea patternurilor. Pe termen scurt, acțiunea companiei BMW trebuie să mai coboare cel puțin o singură dată sub minimul de la valoare de 68,21, însă numai devreme de 2 martie 2021, pentru a completa valul Y cu portocaliu al corecției complexe WXY sau poate chiar o corecție WXY-XZ în funcție de ce va face prețul după ce va coborî sub nivelul de 68,21. Momentan, nu putem ști dacă structura de valuri complexe WXY este completă. În funcție de durata valului WXY cu portocaliu, ne vom fi putut da seama de acest lucru. Probabil că nu este completă, fiindcă valul A cu bleu-marin este prea simplu, dacă e să-l comparăm cu structura internă a valului W cu roșu. Strategia de tranzacționare. Așadar, eu aș intra buy limit la nivelul de 67,10, având un stop loss la 60,41 și take profit la 82,54. Stop loss-ul este așa de jos la 9,97% de la prețul intrării, fiindcă include și posibilitatea ca această corecție să fie mai complexă. În momentul când punctul maxim va fi fost atins, tranzacția va trebui asigurată la 0, însă probabil nu mai devreme de 6 mai 2021. Nivelul critic. Nivelul critic pentru această acțiune este 123,75 cel puțin, maximul absolut al acestei acțiuni, fiindcă pe cadrul de timp săptămânal BMW se află într-o structură de urcare ABC colorată în vișină putredă. Am avut valul Expanded Flat cu crem, valul B zigzag, respectiv valul ABC cu negru, o corecție complexă din structura de acest tip tree al valului B colorat în vișină putredă. Daimler. Profilul companiei și date fundamentale. Compania Daimler, sau cum era denumită în trecut Daimler-Benz, respectiv Daimler Chrysler, este o companie germană multinațională cu sediul în Stuttgart,
prezentă prin diviziile sale Mercedes-Benz, respectiv Smart, și este implicată în segmentul automotive prin subsidiarele sale de vehicule de transport, motorsport, tehnologie automotive, motoare, finanțe și altele, și diviziile internaționale din Brazilia, Africa de Sud, Australia, Coreea de Sud și Sud-Estul Asiei. Acțiunea companiei este listată în cadrul bursei de la Frankfurt, Frankfurter Wertpapierbörse, având simbolul bursier DAI, ISIN D000710000. Analiză grafică și recunoașterea pattern-urilor. Pe cadrul de timp săptămânal, acțiunea companiei Daimler se află la sfârșitul unui val X cu roșu, parte dintr-un running flat, a atins minimul cât avea nevoie să se realizeze. În mod normal, ar fi trebuit să mai dureze urcarea, dar s-a realizat foarte repede. Atenție, această companie urmează să scadă cu cel puțin 72,21% sub minimul anului 2009. Strategia de tranzacționare. Dat fiind faptul că perspectivele pe termen mediu și lung sunt practic inexistente, deși poate datele fundamentale sunt așteptate să fie pozitive, odată ce prețul va trece prin 64,49 pe teritoriul valului A al flatului comun ABC cu gri, aș putea intra sell, având stop loss la 67,44 sau unde va fi ultima valoare maximă a valului C cu gri, astfel că avem un risk-reward de 15, iar take profit va fi la nivelul de 17,92 euro. Va fi o corecție foarte lungă, precum a fost și valul W cu roșu, deci până la sfârșitul anului 2030 ar putea să țină întreaga cădere, dacă începe coborârea săptămâna aceasta, spre exemplu. Va fi o decadă pierdută pentru Daimler, din păcate. Nivelul critic. Deși avem ca target 17,92, prețul se poate deplasa foarte ușor și la 10, dacă valul Y va avea cel puțin 61% din mărimea valului W, în condițiile unui sentiment bearish extrem. Lufthansa. Profilul companiei și date fundamentale. A doua cea mai mare companie aeronautică din Europa, cu privire la numărul de pasageri transportați cu sediul în Köln, care transportă atât pasageri cât și mărfuri, prezentă prin subsidiarele sale de transport Air Dolomiti, Austrian Airlines, Brussels Airlines, Eurowings, Lufthansa Cargo, Lufthansa CityLine, Swiss International Airlines, Aerologic și alte subsidiare ale serviciilor conexe transportului aerian. Acțiunea companiei este listată în cadrul bursei de la Frankfurt, Frankfurter Wertpapierbörse, parte din indexul german MDAX, având simbolul bursier LHA, ISIN DE0008232125. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Prețul acțiunii Lufthansa construiește în acest moment ultimele etape ale valului D al triunghiului ABCDE colorat în turcoaz, început în data de 29 decembrie 2017. Deocamdată, dacă prețul nu urcă peste valoarea maximă a valului A colorat cu roșu, patternul valului D rămâne un running flat, fiindcă valul B al flatului s-a deplasat sub nivelul de origine a valului A, adică sub nivelul de 12,515. Probabil că prețul va mai urca foarte puțin. Strategia de tranzacționare. În situația curentă aș plasa un sell limit la 11,225, având ca stop loss nivelul de 16,095, pentru eventualitatea în care prețul se decide totuși să realizeze un expanded flat, spărgând și maximul valului A al flatului ABC colorat cu roșu. Targetul va fi nivelul de 6,35, iar când prețul va fi fost atins nivelul de 7,026, punctul de origine al valului A cu roșu, tranzacția va fi fost adusă la break-even, eliminând total riscul din ecuație. Nivelul critic. Dacă și valul E se va raporta la valul D precum a făcut-o valul C cu valul A cu turcoaz, atunci prețul va fi fost atins nivelul de 2,697, cel puțin. Kandi Technologies, companiei și date fundamentale. Compania este de origine chineză, cu sediul în Tsinghua și este producător de baterii și vehicule electrice, cum ar fi EX3, K17A, K23 și K27, dar și Kandi EV Carshare, un serviciu de ride sharing din Guangzhou, iar acțiunea companiei este listată în cadrul bursei Nasdaq, având simbolul bursier KNDI, ISIN US 4837091010. Analiza grafică și recunoașterea pattern-ului.
Acțiunea companiei Kandi Technologies Group se află aproximativ pe la jumătatea unei corecții complexe WXY cu verde, pe termen scurt și mediu urmând să fluctueze foarte mult, atât în construcția valului X cât și a valului Y pe urmă. Momentan ne aflăm în construcția unui val D, al triunghiului ABCDE cu roz, al valului B cu portocaliu din zigzagul ABC cu portocaliu și este posibil să-l fi terminat deja. Dacă vă uitați în stânga, investitorii fac aproape același lucru ce au făcut în perioada iulie-noiembrie 2020, cu excepția că atunci am avut de-a face cu un running flat în structura ABC colorată în mov. Strategia de tranzacționare. Această structură aș intra buy market, adică la nivelul de 8,21, câte prețul curent, având stop loss la 6,76. Aceasta ar fi prima tranzacție, voi reveni cu un update pe măsură ce această tranzacție se va fi fost activat. Targetul de 10,97 probabil că nu va fi fost atins decât după 24 martie 2021. Astfel, dacă aș risca, nu aș pune mai mult de 5%, având un risc reward de aproape 2. Când prețul va fi fost atins nivelul de 9,86, tranzacției va fi fost adus stop loss-ul la break-even. Fisher & Paykel Healthcare. Profilul companiei și date fundamentale. Compania este de origine neozeelandeză, cu sediul în Auckland, și activează în domeniul aparaturii medicale, proiectând, producând și marketizând produse și sisteme pentru îngrijirea respiratorie, aparate pentru terapie intensivă, neonatală și alte urgențe, dar și pentru apnee. Acțiunea companiei Fisher & Paykel Healthcare este listată în cadrul New Zealand Exchange, având simbolul bursier FPH, ISIN NZFAPE0001S2. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea companiei se află în construcția unui pattern de tip flat comun colorat cu negru, ABC. În săptămânile care urmează ar trebui să atingă nivelul minim de $31,07 neozeelandezi, însă probabil numai devreme de data de 2 martie 2021. Strategia de tranzacționare. Aș plasa un ordin de tip buy limit la 30,61, sub minimul de $31,07 cât are nevoie patternul să se realizeze, și având un stop loss la 29,01 pentru un risc de 2%, fiindcă ne aflăm totuși aproape de un maxim istoric. Riscul e mai mic prin prisma faptului că valurile A și C cu negru sunt destul de agresive și nu strică puțină precauție. Nivelul critic. Dacă prețul valului C cu mov, având cel mai mare grad de pe grafic, va face cel puțin 60 ceva la sută măsurat de la începutul său, atunci prețul acestei acțiuni se poate duce până la nivelul extrem de $48 neozeelandezi, adică un plus de 25% creștere de la nivelul setat ca take profit. Industria de disenio textil. Profilul companiei și date fundamentale. Industria de disenio textil, sau pe scurt Inditex, este o companie spaniolă multinațională cu sediul în Arteiso, din domeniul comerțului cu îmbrăcăminte, având multiple subsidiare precum Zara, Pull&Bear, Bershka, Massimo Dutti, Stradivarius, Oysho, Zara Home, Uterque, Lefties. Compania este listată la Bolsa de Madrid, având simbolul bursier ITX, ISIN ES 0148396007. Analiza grafică și recunoașterea pattern-ului. Acțiunea companiei a dezvoltat o structură de val complex X din structura WXY colorată în culoare galbenă, care este un running flat ce a durat din martie 2018 până în 25 noiembrie 2020. Momentan nu pot proba că a început scăderea prin prisma faptului că de obicei structurile Y din corecții complexe pot coborî lent la început și pot fi confundate cu alte pattern-uri. Strategia de tranzacționare. Dat fiind faptul că mișcarea care a început va dura până în martie 2023, aș căuta tot intrări short. Prima ar fi un sell stop de la nivelul de 25,22, stop loss la 26,37, targetând 18,50 euro, deși ținta minimă necesară ca patternul să se înfăptuiască va fi de 22,86. Dar fiindcă toată construcția trebuie să dureze până în martie 2023, nu s-ar justifica
altfel targetare. Tranzacția va fi fost adusă la break-even de îndată ce prețul va fi fost atins nivelul de 23. Nivelul critic. Dacă valul Y cu galben va fi fost avut aceeași mărime precum a avut-o valul W, atunci prețul se va fi dus la nivelul de 15,8 euro. Samsung Electronics. Profilul companiei și date fundamentale. Este o companie sud-coreeană, multinațională cu sediul în Suwon, ce are ca domeniu de activitate industria electronică, dar produce și semiconductori și aparate electrocasnice. Acțiunea companiei este listată pe Korea Exchange, simbol bursier 005930, respectiv 005935, pe London Stock Exchange, simboluri bursiere SMSN, respectiv SMSD, pe Borse Frankfurt, simboluri bursiere SSU și SSUN, dar și pe bursa braziliană B3, Brasil Bolsa Balsao, având simbolul bursier KR 700 593 0003. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea companiei Samsung Electronics se află la finalul ultimului subval al valului complex X, al structurii de valuri complexe WXY colorat în culoare portocalie. Momentan ar fi suficient ca cerințele minime pentru un running flat să fie îndeplinite, urmând ca până după 21 martie 2021 să coboare sub minimul de la valoarea de 81.000, sub câte punctul final al valului W, să încheie structura începută în data de 11 ianuarie 2021. Strategia de tranzacționare. Eu personal aș plasa un ordin de tip sell limit la 85.200, având stop loss la 90.600, pentru eventualitatea în care patternul se transformă într-un expanded flat, având take profit la 78.100, iar la nivelul de 81.000 aș asigura tranzacția la break-even. Nivelul critic. Dacă valul Y va avea aceeași lungime precum a avut primul val al corecției în coborâre, valul W în portocaliu, atunci prețul se va fi fost dus la nivelul de 70.400 în condiții extreme ale pieții. Equinor. Profilul companiei și date fundamentale. Compania Equinor, fosta Statoil sau Statoil Hydro, este o companie multinațională cu sediul în Stavanger, deținută de statul norvegian. Activează în domeniul energiei, petrol, gaze naturale, cărbune și energie electrică, dar și producerea de chimicale derivate din petrol. Acțiunea companiei este listată pe Oslo Stock Exchange și pe New York Stock Exchange, având simbolul bursier EQNR, ISIN NO 001 009 6985. Analiza grafică și recunoașterea patternului. Acțiunea companiei Equinor se află în construcția unei combinații duble de valuri, WXY cu verde, momentan fiind în ultima fază a acestei structuri, valul I cu verde, parte din structura de grad superior acesteia ABC. Strategia de tranzacționare. Eu aș aștepta urcarea prețului la nivelul de 159,8, unde s-a finalizat valul X cu verde, cu un buy stop, având stop loss la nivelul de 150,55 și take profit la nivelul de 195,35, astfel că dacă prețul va fi fost atins nivelul de 169,95, maximul istoric de anul acesta, aș fi fost adus poziția la break-even, nivelul critic. Având în vedere că am finalizat un ciclu de cădere ce s-a finalizat în data de 16 martie 2020, am putea asista în condiții de euforie extremă la atingerea maximului istoric de la valoarea de 234,6 coroane norvegiene. Unilever. Profilul companiei și date fundamentale. Compania britanică multinațională cu sediul la Londra produce bunuri de consum în general, variind de la produse pentru piele și igienă personală la dulciuri, mâncare pentru bebeluși și animale de companie, farmaceutice, alimente și băuturi și înghețată prin brandurile sale Sunsilk, Rexona, X, Heartbrand, Omo, Lux, Dermatologica, Surf, Hellsman, Best Food, Knorr, Magnum și Lipton. Acțiunea companiei este listată în cadrul London Stock Exchange sub simbolul bursier ULVR, pe Euronext simbol bursier UNA, New York Stock Exchange simbol bursier UL, parte din indicii bursieri FTSE 100, respectiv AEX, ISIN GB00B10RSB78. Analiza grafică și recunoașterea patternului.
Prețul acțiunii companiei Unilever dezvoltă un val de tip flat comun cel puțin, urmând ca prețul să coboare la nivelul de 3867 minimum pentru a finaliza valul ABC colorat în portocaliu dintr-un val B al unui posibil running flat ABC colorat în verde, depinzând unde se va închide structura valului B cu verde. Dacă va coborî sub 3688 minimul valului A cu mov dintr-un val flat running sau expanding flat, ABC cu mov început în octombrie 2017. Strategia de tranzacționare. Aici aș plasa un ordin de tip buy limit la nivelul de 4368, cu mențiunea că ordinul să se activeze mai aproape de perioada 30 aprilie 2021, fiindcă astfel ne putem trezi cu surpriza că ordinul să fie activat înainte și să-și continue căderea în finalizarea valului C cu portocaliu. Astfel, stop loss-ul ar fi la nivelul de 3867. Dacă, în schimb, prețul se va fi fost dus la nivelul de 3587 și patternul se va fi dezvoltat într-un flat cu valul C mai lung, cu atât mai bine în acest caz, ordinul de buy îl voi fi anulat și voi pune un buy limit la nivelul de 3559, având stop loss la 3179 și take profit mai jos, la nivelul de 4588, prin prisma modificării structurii flatului ABC cu portocaliu și implicit a structurii ABC cu verde din care face parte. Indiferent care din cazuri va fi fost dezvoltat, construcția valului C cu verde va dura cel puțin 1 an și 6 luni, deci o investiție pe termen mediu. Aurora Cannabis. Profilul companiei și date fundamentale. Este o companie ce activează în domeniul healthcare, industria manufacturieră de medicamente, producătoare de cannabis din Canada, cu sediul în Edmonton. A doua ca mărime companie din sectorul din care aparține, prezentă prin subsidiarele ei Pedanios Urban Cultivator, Australis Capital, Canvas RX, H2 Biopharma, Peloton Pharmaceuticals, Aurora Larsen Project, Larsen, Aurora Cannabis Enterprises, BC Northern Lights Enterprises, MedRelief, în 25 de țări. Acțiunea companiei este listată pe bursa Toronto Stock Exchange, având simbolul bursier ACB, ISIN CA055156X8843. Analiza tehnică și recunoașterea patternurilor. Acțiunea companiei Aurora Cannabis se află în construcția unui flat uriaș, ce durează din 2015, prezent prin structura ABC cu bleomarin. Aparent, valul B cu mov are minimul necesar pentru a fi viabil pentru situația unui running flat a subdiviziunii sale ABC colorate în roșu. Strategia de tranzacționare. Dat fiind faptul că valul B cu mov prin subdiviziunea sa patternul de tip running flat a atins minimul cât avea nevoie ca să existe, aș intra market la 12,21 cu stop loss la 5,94 pentru eventualitatea ca patternul să se transforme într-un expanded flat și având ca target 76,84, minimul cât are nevoie structura valului C cu bleomarin, pentru care întreg ABC-ul bleomarin să fie un flat comun. Nivelul critic. În caz că structura ABC va avea valul C mai lung, în caz de euforie, prețul va atinge nivelul maxim al valului A cu bleomarin, $147,6 per acțiune. Anheuser-Busch InBev. Anheuser-Busch InBev SA, NV, sau mai pe scurt AB InBev, este o companie belgiană multinațională cu sediul în Leuven, având ca domeniu de activitate băuturile și berea, prin subsidiarele sale Anheuser-Busch, InBev, Ambev și Grupo Modelo. Analiza grafică și recunoașterea patternurilor. Acțiunea companiei AB InBev a terminat de construit un val de tip zigzag în 19 martie 2020 cu portocaliu, parte dintr-un presupus val B cu verde închis, fiindcă nu avem istoric pentru valul A cu verde, când s-a făcut IPO-ul. Felul cum a structurat mișcarea care a început din martie 2020 mă duce cu gândul că suntem doar în prima fază a structurii, probabil urcarea va fi mai de amploare. Strategia de tranzacționare. Aș plansa un ordin de tip buy limit, așteptându-mă să mai coboare puțin, la nivelul de 51,82, stop loss la nivelul de 47,61 și take profit la nivelul de 63,56.
având ca nivel de money management nivelul de 58,75, unde tranzacției ar fi fost necesar să-i fie mutat stop loss-ul la break-even. Saudi Arabian Oil Company. Profilul companiei și date fundamentale. Saudi Aramco sau Aramco, cum este denumită compania din Arabia Saudită, cu sediul în Dhahran, care se ocupă cu extragerea și prelucrarea petrolului și a gazului natural, dar și sinteza altor chimicale derivate din petrol, și este o întreprindere de stat. Este listată pe Saudi Stock Exchange sau Tadawul, având simbol bursier 2222 și ISIN SA14TG012N13. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea companiei Saudi Aramco se află în construcția unui pattern de tip flat comun și este așteptat ca prețul să urce până la nivelul de 35,51, să completeze valul C cu MOV și implicit valul X cu verde, de grad superior valului C cu MOV, din corecția complexă WXY. Strategia de tranzacționare. Aș aștepta ca prețul să ajungă aproape de nivelul 35,51 și aș intra cu un sell limit, având ca stop loss maximul 37,16, iar take profit nivelul de 33,22, sub minimul de la 33,45, cât are nevoie prețul să se dezvolte, pentru ca structura valului Y cu verde să stea în picioare, având un risk reward de 1,4 și aș ignora mișcarea valului C colorat în mov. Structura valului X cu verde ar trebui să se dezvolte până în jurul datei de 7 martie 2021, iar structura Y până în jurul lui 15 aprilie 2021, dacă valul X se va încheia pe 7 martie 2021. The Hartford Financial Services. Profilul companiei și date fundamentale. Este o companie americană ce activează în investiții și asigurări, cu sediul în Hartford. Acțiunea companiei este listată în cadrul bursei Nasdaq, având simbolul bursier HIG, parte din indicele bursier american S&P 500, ISIN US 4165186036. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea Hartford Financial Services se află în finalul unui val B dintr-o structură de valuri cel mai probabil de tip flat comun, ABC colorat în roz, care la rândul este un val C al unui expanded flat ABC colorat în negru. Strategia de tranzacționare. Fiindcă în acest moment nu știm dacă a finalizat valul B cu roz, doar o trecere prin nivelul de 42,92 ar invalida valul B cu roz, având continuitatea căderii și acolo aș plasa un sell stop loss pe maxim pe 53,04, punctul maxim al structurii și take profit la 19,04. Nivelul de 25,83 ar fi minimum cât ar avea nevoie patternul ABC cu roz ca să existe, ca flat comun. Dacă a început deja căderea, atunci timeline-ul va fi în felul următor. Valul C cu roz și implicit valul din care face parte valul ABC cu negru se va finaliza în toamnă, o dată aproximativă fiind cea de 1 noiembrie 2021. Nivelul critic. Dacă valul C cu roz va respecta raportul de proporții pe care l-a făcut valul C în turcoaz față de valul A în turcoaz, atunci prețul valului C în roz, respectiv C în negru, se va putea dezvolta în jurul valorii de $11. Lemonade. Profilul companiei și date fundamentale. Este o companie americană cu sediul în New York, din sectorul polițelor de asigurare care se adresează domeniilor care au componente de asigurare pentru chirii, proprietăți imobiliare, dar și către asigurări ale animalelor de companie. Acțiunea companiei este listată pe bursa Nasdaq, simbolul bursier LMND, din US 52567D1072. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea companiei Lemonade dezvoltă valul C cu MOV al unui presupus flat, care va fi failure sau comun, depinde unde se va închide valul C, îl are nevoie ca nivelul de 140,76 să fie atins. Pe urmă, în teorie, poate face rebound. Strategia de tranzacționare. Aș plasa un buy limit la nivelul de 140,76, un stop loss la nivelul de 121,59, iar take profit la nivelul maxim atins de preț 187,65.
iar nivelul pe care, dacă îl va atinge, va trebui modificat stop loss-ul la nivelul intrării, acela fiind de 171,46. Tranzacția ar trebui să se activeze în jurul datei de 22 februarie 2021, dacă valul C va consuma tot atâta timp precum a făcut-o valul A. OMV Petrom. Profilul companiei și date fundamentale. Compania OMV Petrom este o companie românească, subsidiară a grupului austriac OMV din sectorul energetic, axată pe extracția și rafinarea produselor petroliere, distribuția și comercializarea acestora, sinteza altor produse derivate din petrol, dar și altor chimicale din domeniul electrotehnic. Acțiunea companiei este listată în cadrul Bursei de Valori București, având simbolul SNP, ISIN RO SNPP ACN OR9, parte din indicele bursier românesc BET. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acțiunea companiei OMV Petrom se află în construcția unui flat ABC cu roșu. Momentan speculez că s-ar fi încheiat deja valul B, confirmarea finală fiind când prețul va atinge 0,3650, când va intra pe teritoriul valului A din subdiviziunea zigzagului ABC cu portocaliu. Strategia de tranzacționare. Dacă aș avea opțiune de sell, în cazul în care aș deține această acțiune, o trecere prin nivelul de 0,3650 mi-ar declanșa exitul din buy-uri, cel puțin, și dacă nu aș putea decât să o cumpăr, aș aștepta să văd cum se dezvoltă prețul, fiind într-o structură mai complicată de triunghi ABCD cu turcoaz, subdiviziunea unei structuri ABC cu gri, sau aș cumpăra doar la nivelul extreme, cum ar fi punctul final al valului B cu turcoaz, 0,2150, fiindcă vor mai fi existat câteva suișuri ce vor dura poate și 5 ani de zile, aproximativ, până când această acțiune să se redreseze într-o formă mai stabilă. Nivelul critic. Dacă valul C cu roșu al valului D cu turcoaz va păstra proporțiile pe care le-a făcut valul C cu violet în raport cu valul A în violet, atunci valul D s-ar putea duce în cazuri extreme și la nivelul de 0,15 RON. Indicele BET. Profilul indicelui. Acest indice bursier BET înglobează top 17 companii din cadrul Bursei de Valori București din România. Companiile pe care le conține sunt Alro, Banca Transilvania, BRD Group Societe General, Bursa de Valori București, CNTEE Transelectrica, Compet, Digi Communications NV, Fondul Proprietatea, MedLife, OMV Petrom, Purcar Wineries, Public Company Limited, SN Nuclear Electrica, SNGN Romgaz, SNTGN Transgaz, Societatea Energetică Electrica, Sfera Franchise Group și Teraplast. Analiză grafică și recunoașterea pattern-urilor. Indicele BET se află în prima fază a unei coborâri. Coborârea de la valoarea de la 10.789,15 nu poate să existe de sine stătătoare. E doar prima bucată dintr-o structură de 3 valuri sau mai multe după caz. Problema cu acest indice este faptul că, odată ce se va fi fost construit valul B, respectiv valul C cu albastru, se va fi fost construit o corecție în sus, atenție, care dacă nu va depăși punctul maxim de la 10.789,15, prețul va avea o nouă cădere, iar odată cu invalidarea lui 9.037,05, e game over. Se va fi fost încheiat întreg ciclul ce durează de aproximativ 10 ani și am intrat într-o structură corectivă în coborâre mai adâncă. Teoretic, prețul ar putea coborî la nivelul de 5.583, în cazul dezvoltării unei structuri complexe WXY cu verde, și chiar mai jos poate un 4.800, de ce nu, în cazul unei corecții WXYZ, care ar dura undeva între 4 și 6 ani de bear market. West Texas Intermediate. Profilul contractului. West Texas Intermediate sau WTI este petrol tranzacționat și livrat în Cushing, Oklahoma din Statele Unite, listat pe piața futures a New York Mercantile Exchange, NYMEX, acum parte a Chicago Mercantile Exchange, CME, vând prețul exprimat per baril, adică per 42 de galoane americane sau 158,973 litri. Analiza grafică și recunoașterea pattern-ului. Contractul este pe care să termine valul E din structura de tip triunghi, ABCDE cu verde,
parte dintr-un val B al unui zigzag ABC cu maro de grad superior. Strategia de tranzacționare. Pe acest instrument aș intra sell odată cu invalidarea valului E cu verde, adică la nivelul de 39,76, având stop loss la nivelul de 61,26 și take profit la nivelul de 18,25, cu mențiunea că în momentul când prețul va fi fost atins nivelul de 33,35, adică cât are nevoie minimum necesar patternul zigzag să existe, tranzacția va fi fost asigurată la 0. Nivelul critic. În teorie, fiindcă prețul a fost tranzacționat și pe negativ, când a ajuns nivelul de minus $40,38 pe baril, s-ar putea întâmpla din nou, fiindcă valul C cu maro se poate duce uneori și sub valoarea minimă pe care a înregistrat-o valul anterior, valul B, indiferent cât de complexă a fost acea structură. Cafeaua. Profilul contractului. Cafeaua e una dintre cele mai importante mărfuri din lume și are două mari produse, Arabica și Robusta. Astăzi vom analiza cafeaua Arabica. Are simbol bursier general KC1 la mulți brokeri de retail în piața continuă a cafelei, însă pe piețele internaționale se regăsește sub simbolul KC, K21, căci, ca toate piețele futures, prețul exprimat într-o valoare care expiră la sfârșitul unei luni, contractul futures fiind de 37.500 de livre, un tick având 0,05 cenți ai dolarului american, și este listată pe Intercontinental Exchange sau ICE. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Prețul contractului futures al cafelei pare să fi finalizat valul B al zigzagului ABC cu turcoaz închis, iar prețul va țâșni către noi maxime, acest val având nevoie să atingă doar nivelul de 131,75 minim, însă el poate urca și mai mult fără nicio problemă pentru a completa structura de valuri ABC, având cel mai mare grad de pe grafic, colorat în maro. Strategia de tranzacționare. Aș intra la nivelul pieții, având ca target nivelul de 147,95 și stop loss la nivelul de 122,35, iar când prețul va fi fost atins nivelul de 131,35, se va fi fost făcut money management, tranzacției fiindu-i eliminat riscul prin mutarea stop loss-ului la break-even. Nivelul critic. Pe acest contract futures, nivelul de avarie ar fi undeva pe la 175,3, în eventualitatea ca prețul să dezvolte un triunghi ABCD cu turcoaz închis la culoare, pe cum a făcut-o diviziunea valului A cu maro. Bonul de trezorerie americane cu scadența la 10 ani. Profilul contractului. Acest instrument ce se găsește pe piața futures este un instrument de îndatorare emis de guvernul american, o obligațiune guvernamentală cu scadența de 10 ani, având simbolul ZN1 semnul exclamării. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Acest contract futures este pe cale să finalizeze un pattern de tip contracting flat, tocmai ce a ajuns la nivelul minim cât avea nevoie ca să fie viabil, nivelul de 136,005, prețul fiind acum la 135,295, urmând să meargă la maxime din nou, să reitereze nivelurile atinse în martie 2020. Strategia de tranzacționare. Acest contract mă aștept să invalideze nivelul de 137,155, de aceea aș plasa un ordin pe acel nivel de buy stop, având ca stop loss nivelul de 135,155 și targetul fiind la 140,24, iar când prețul va fi fost atins nivelul de 138,265, stop loss-ul va fi adus la 0. Nivelul critic. Dacă valul C cu cărămiziu se va raporta la valul A cu cărămiziu în aceeași manieră precum s-a manifestat valul C cu galben în relație cu valul A cu galben, atunci nivelul critic de overbought va fi la 158. Aurul. Profilul contractului. Aurul este un metal prețios listat pe bursa New York Mercantile Exchange, partea COMEX și CME Group, având simbolul GC1 semnul exclamării, dar este cunoscut pe retail cu codul XAU, exprimat în valoare pe uncie, în general în dolari, iar astăzi vom analiza raportul dintre aur și dolar american, adică XAUSD. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Contractul futures pe aur se află în ultima fază a unui running flat, în valul C cu turcoaz. Deocamdată nu a pornit construcția valului C, însă odată cu invalidarea lui
1818,9 se va porni valul C în sus, realizând fie un running flat, fie un expanded flat. Strategia de tranzacționare. Aș plasa un buy stop pe nivelul menționat anterior la 1818,9, având stop loss la 1775,1, unde e minimul prețului, sau după caz, unde se va fi fost dus prețul, dacă va mai coborî, bineînțeles, și take profit la 1890,3, minimul cât are nevoie structura de running flat ca să stea în picioare, iar nivelul de 1864,1 îi va servi drept nivel de money management, unde stop loss-ul va fi adus la break-even. Ripple, profilul criptomonedei. XRP este o criptomonedă creată de un protocol open source folosită în registrul de date al companiei de tehnologie Ripple Labs, o companie cu sediul în San Francisco, folosind sistemul de decontare de tranzacții financiare globale în timp real, în mod sigur, instantaneu și aproape gratuit. Analiza grafică și recunoașterea pattern-urilor. Această criptomonedă se află în ultimele stadii ale unui running flat ABC cu turcoaz, dacă nu l-a terminat deja. Odată cu atingerea nivelului de la 0,37, întreaga urcare a valului C cu portocaliu va fi fost invalidată. Structura de zigzag ABC colorat în roșu, ce a durat atâția ani, a determinat ca Ripple să nu explodeze, precum au făcut alte criptomonede ca Ethereum sau Bitcoin. Strategia de tranzacționare. Aș intra sell cu risc minim, având stop loss la 0,65286 și take profit la 0,10156, urmând ca de îndată ce prețul atinge nivelul de 0,27672, cât are nevoie minim ca acest pattern zigzag cu roșu să fie complet, stop loss-ul să fie adus la 0, eliminând practic riscul din tranzacție. Nivelul critic. Pentru acest asset, nivelul critic se află chiar la nivelul targetat, prin prisma faptului că această criptomonedă are o structură mai particulară. Dogecoin. Dogecoin este o criptomonedă inventată de inginerii software Billy Marcus de la IBM și inginerul software al Adobe Jackson Palmer, care au decis să creeze un sistem de plăți instantaneu, fără taxe bancare tradiționale, din glumă. La început însă, pe măsură ce a căpătat popularitate această criptomonedă, în special anul acesta, după ce Elon Musk a menționat interesul pentru această criptomonedă, lucrurile au devenit brusc serioase. Analiză grafică și recunoașterea pattern-urilor. La fel ca și bondurile guvernamentale cu scadență la 10 ani din Statele Unite, unde analiza e similară, avem cam același comportament. Diferența e că la împerecherea Dogecoin și Tether avem o structură de tip WXY cu negru. Momentan ne situăm în a doua treime a valului X, aproximativ, urmând ca după urcări mai haotice prin 0,064493, prețul să coboare drastic. Strategia de tranzacționare. Aș plasa aici un sell limit la nivelul de 0,06444393, urmând a avea ca target nivelul de 0,0398655 și stop loss la nivelul de 0,0875, iar când prețul ar fi fost ajuns la nivelul de 0,0508952, tranzacția ar fi fost adusă la break-even. Perechea valutară liră sterlină, dolar american. Analiză grafică și recunoașterea pattern-urilor. Momentan, perechea valutară liră sterlină, dolar american construiește valul B dintr-un extended running flat, cel mai probabil, parte din valul de tip zigzag ABC cu roșu, al patternului running flat sau expanded flat ABC cu portocaliu. Deocamdată, nu știu care din ele va fi valabil, însă anumite trăsături ale subdiviziunilor lor fac trimitere către expanded flat, ce ar implica urcări peste maximul de la valoarea de 1,43455. Strategia de tranzacționare. Aș intra cu un buy limit la nivelul de 1,3632, stop loss la nivelul de 1,3112 și take profit la nivelul de 1,43455. Nivelul unde va fi manageriată tranzacția va fi de 1,40522, unde îi va fi adus la break-even tranzacția, dacă și numai dacă asistăm la creșterea valului C cu gri deja. Nivelul critic. Teoretic, GBP-USD s-ar putea duce și în nivelul de 1,5366 sau în apropiere. Tehnic nu ar avea de ce să depășească, chiar dacă vom avea un val structurat în 3 subvaluri, la final în nuanță vișinie.
Perechea valutară dolar australian versus dolar neozeelandez. Analiza grafică și recunoașterea patternului. Această pereche a finalizat o structură ABC ce pare a fi a unui flat comun, ABC colorat în roșu. Problema e că valul B este cam lung ca durată de timp. Acel val WXYZ colorat în albastru sub diviziunea valului B colorat în roșu a durat 5 ani, ceea ce mă duce cu gândul că această pereche nu și-a finalizat structura, cel puțin încă. Așadar, dacă schimbăm timeframe-ul, avem o structură de tip corecție complexă, WXY cu negru, urmată de un zigzag ABC în line, structuri ce sunt valurile W și X de grad superior cu galben. Strategia de tranzacționare. Așadar, considerând că această urcare mai are foarte puțin de urcat cel mai probabil, aș plasa un ordin de tip sell limit de la valoarea de 1,0833 cu stop loss la 1.10.134 și take profit la minimul de la valoarea de 1,04181 pentru a finaliza valul B de grad superior verzui. Perechea valutară dolar canadian, yen japonez. Analiza grafică și recunoașterea patternului. Prețul acestei perechi valutare se află în ultimele stadii de dezvoltare a unui flat de tip running, cu valul A cu turcoaz de la 74.814 la 91.637, valul B running, adică scăzând sub nivelul de origine a valului A, atingând 73.803 și, pe urmă, prețul a rejectat în direcția contrară încă o dată prin valul C, care ar trebui să mai urce puțin. Dacă o va mai face, poate va urca la 84,257, de unde se poate reversa complet. Ca durată de timp a atins deja cât era minimul necesar în data de 18 ianuarie 2021. Strategia de tranzacționare. Aici avem două posibilități de vânzare. Fie așteptăm cu un sell limit la 84,257, având stop loss la 91,637 și TP la 73,803, fie sell stop pe confirmarea mișcării în cădere, adică la invalidarea nivelului de 81,888, TP la 73,803, respectiv stop loss la 83,918. Nivelul critic. Acesta poate fi sub nivelul de 63,37, fiind doar 78% din mărimea valului W, proiectată de la nivelul de 84,257 în jos. Atenție! Toate ideile prezentate în acest podcast nu reprezintă sfaturi de tranzacționare, ci reprezintă strict părerea mea și trebuie tratată ca atare. Iar eventualele pierderi cauzate ca urmare a speculării pe seama predicțiilor tehnice prezentate în acest video reprezintă strict răspunderea dumneavoastră. De asemenea, analizele au fost realizate în perioada 13-17 februarie. Trebuie să consultați update-urile care vor exista în format PDF după publicarea acestui video.